cosim cu coasa și facem până la vite. Așa. Știi, nu cu cosătoare manual. Și că nu mere lut în pân. Și pe vreme bună, când e sezonul, că nu totdeauna e sezonul. Când e sezonul, Dar ce urmăriți? Soarele, luna, stelele? Ce? Cum vă dați seama? După anotimpuri, după stele, după lună, după cum s-a orientat. Dar mă, ăștia nu mai știu. Nu mai știu. Nu mai știu. Și lucrul câmpului, când se începe, în funcție de ce? Când era lună plină, lună... Lucrul câmpului, cartofii se pun pe lună plină, văsul se pune pe lună plină și acele numai, dar asta iarba și până este să, după cum mere vremea anotimpul. Când e vreme bună, când e... Știi? Nu, dar și este la alte au sezon. O văsul pe lună veche să seamănă în pământ, că pe lună nouă tot în stică, știi, tot vara. Cartoful tot pe lună veche se pune în pământ. Primăvara, de exemplu, nou. Apoi este lucrări pe parcursul anului, când se ptică, că, de exemplu, vara de 2 săptămâni plouă întâlnit cu fânul. Știi ce zic? Da. Și cum vă dați seama noaptea după stele, cum va fi vremea sau cerul? Când iese stelele pe cer, de nu astăzi pe mâini plouă. Stelele când apar pe cer iese, spre ploaie, când e rare, spre vreme bună. Să trăiți. De fapt că o facem. Am un pic. Nu, și apoi când putea să s-au orientat bătrânii. Așa. Dar nu astăzi nimeni nu mai ține cont de mai ține că noi mâine la altă ne ducem ăștia bătrâni și ăștia la altă nu mai țin ăștia după radio, după televiziune, după astea. Bă, pe mâini plouă, știi? Oare cândva nu fost de asta? Ori când nu fost de astea, bă, pe mâini plouă, luat în spate. Moșul e nebună, pe un moș acolo, deasupra focoile, el o construit n-am focoile, moșul e nebun. Păi când am fost acolo pe zbora, pe ne-o plouă de... Nu, de unde nu știu, dar... Nu, de unde nu știu? Nu. Nu, cam atât, dar zic că nu, pe scurt, nu pot... Dacă ar fi, știi, să facem o istorie, trebuie, dar aici nu poți greisi aceea, știi? Nu. Am înțeles, cu luna, fazele lunii și așa și... Da. Și totdeauna au fost, cum să zic, s-au adeverit tot ce... Deci niciodată nu n-ați dat greș în... În greș, nu. Deci de-a lungul timpului. De-a lungul timpului, de-a lungul anilor, știi, că nu, au bătrânii au știut după ce trece de la 2 april seara de ovăz, după ce din 6 de piciuc, de cartofi, piciuc, da. De cartofi, după ce de malai, că se măra și malai atunci, dar nu mai seamănă nimic, cam... No, și după cum am mărșat mostia, că în primăvara asta am zis, am mers seara la 1 april, o să știu eu pe nebun că mers seara la 1 april. Am arat atunci și o vreme bună așa cam și am pus piciocii, după aceea la vreo 3 zile o dat ploaie și 2 săptămâni o stat plugul în colearnă, cum se zice, știi, nu gradă, nu col, nu. Ce am vrut să vă mai întreb? Dumneavoastră cunoașteți configurațiile de pe cer, stelele, carul mare, carul mic, ați auzit de ele? Auzit, dar dacă se ia colțile așa, așa cum se zice? Da? Numai noaptea să numai noaptea. Nu știu, dar noaptea, că le cunoașteți care... Cum să nu? Cum de dare? 4 și stelele. Și dare, carul lui Traian, toți bătrâni. Așa? Da. Carul lui Traian, ce frumos. Dar de unde oare? De unde vine carul lui Traian? Provine din cozis că au pus boi la carul cu paiele. Așa. Și s-a întâlnit cu o nu știu ce, știi? Ca cum ar zice, ori vreau Dumnezeu, ori nu eu tămă tu cu boinii, știi? Și-o dat-o în vânt și pe când ca cum ai merge până acolo, știi, să mergi. Pe când dacă focul a rămas numai carul și roțele, pailitățile
mâna vântul și așa, pe de atunci au rămas lumina pe cer și de atunci s-a numit carul lui Troian. Da, sunt găinușa, să zic așa, să stele și să fac cioporșa pe cele de aici, sară de aici și merge așa, nici când le-ai văzut acolo să știi că e ziua. Și după aceea se orientează. Dar cum e zis, găinușa? Găinușa, da, 5-6 stele așa la o altă cioportă, eu că așa, un cioporaș așa când, dacă ții noaptea și când e înserenat, nu, și apoi după aceea le se orientează. S-au orientat bătrânii, nu noi am că noi avem ceasuri, avem, dar atunci nu au avut, fac cocoșul și semnele pe ceri. Luceafănul de zi, luceafănul de miază noapte. Nu. Și prin funcție cum se mișcau, știau când se face ziua? Da, când era la miază, luceafănul, omul la miază noapte. Când era la sfințit, omul nu-i mult până la ziua. Nu, ajopul. Nu, aveam o... Iar? Ionul Știopului. Știopul Ion, atât. Știopul Ion? Da. Mulțumim mult de tot. Să fiți sănătoși.